Bună ziua, din nou tot încerc, încercarea moarte n-are. Încerc pe toate modulele, să zic așa. Am încercat pe Messenger. Bună ziua din nou, vă zic bună ziua din nou. Încerc și reîncerc din nou această conexiune cu lumea din România. Nu mă pricep să funcționez pe această transmisiune live. Uneori mă mai pierd și eu, e normal, sunt om și eu, la fel ca și toată lumea de pe planeta asta, suntem oameni care uneori venim cu o divinitate pe acest pământ, ne mai conectăm și la entități care nu sunt poate pe aici, visători ca mine, nu mă luați în seamă, da? De început vreau doar să mă prostesc un pic până adun mai mulți spectatori. Sper să veniți aproape de mine pentru a mă încuraja, pentru a mă motiva, de a-mi duce această pasiune la un alt nivel, da? Mai de cunoaștere și mai în profunzime, având mai multe arte, să le numesc așa, sau științe, cum ar fi psihologia, da, în primul rând, și astrologia. Văd un spectator, bună ziua, bine ai venit printre noi, bine ai venit în programul meu live. Am încercat și pe Room, dar intră și străini și prefer să nu încurc lumea, e și mai multă gălăgie, încercăm totul. Bine ați venit lângă mine, cei care nu știu practic numerologia, am terminat și psihologia, vreau să ajut pe ambele planuri și îmi place pentru că au o legătură și astrologia. De-aia vă spuneam că trebuie să aprofundez mai mult toate științele și de aceea e o pasiune momentan pentru mine. Cine dorește să afle un destin al lui sau este interesat de ceea ce poate să ne dezvăluie numerologia, pentru că este o știință din antichitate, să spunem așa, dinaintea lui Hristos, a fost dezvoltată de matematicianul pe care îl cunoaște toată lumea și filozoful Pitagora, da, este o știință pitagoriană, e vorba despre matematică și cifrele care au o mare vibrație. Și mă bucur, am deja 2 spectatori, mă bucur că măcar chiar și număr mic sunteți lângă mine. Puteți viziona videoclipul și după ce termin eu live, o să rămână pe pagina mea de Facebook. După cum vă spuneam, Pitagora, grecul Pitagora, pentru că după cum știți, zeii sunt, se zice, istoria ne spune că cei care au fost numiți zei au trăit în Grecia, poate de-aia unii au o altă cunoaștere mai profundă privind misterele universului, da? Un univers misterios cu văzute și nevăzute, cum spune religia noastră ortodoxă. Vă spuneam despre școala pe care a inițiat-o Pitagora, adică numerologia, toți erau inițiați în această știință pentru că trebuiau să descopere misterele universului și el era un inițiator, dar a și făcut o școală, da, a adus această cunoaștere și școala pe care a înființat-o, că îmi pierd cuvintele, pitagoreică, da? A fost înființată de el pentru a-și ajuta discipolii să instruiască în aceste științe, da? După cum știți, el a trăit poate în anii 581-500 înainte de Hristos, deci este înainte de Hristos să vină pe acest pământ, să ne dea și el o altă, să zic așa, învățătură despre viață, pentru că atât cât trăim învățăm și întotdeauna suntem atrași de cunoaștere. Una asta simt, mă atrage foarte mult cunoașterea și mă ajută să-mi echilibrez starea de spirit, având această curiozitate, adică de a cunoaște lucruri. Mintea rămâne în lucru și lucrând la ceva sau cunoscând ceva, capeți un echilibru mental. Face bine, e un exercițiu care pentru mine funcționează, da, la
stadiul mental. Ce pot să vă spun mai departe? Să nu mă bag nici prea mult în ceea ce înseamnă această știință. Azi mi-am propus să vorbesc despre numărul 1 și numărul 2 în numerologie, caracteristicile lor, iar am vorbit despre numărul 2 ca lege a Universului, ce se întâmplă când e 2 legea Universului, cum și 3 poate să fie legea Universului, da? Pentru că se vorbește de mai multe lucruri și la 2 și la 3. Dacă doriți să vizionați, aveți videoul cu 2 pe pagina mea. Această știință, cum vă spuneam, este din antichitate și înglobează experiența grecilor, a egiptenilor, chiar și a evreilor, și toți erau trecuți prin tot felul de teste, ritualuri, probeduri, adică pentru a ajunge la o cunoștință sau la un sistem mai ezoteric cum aveau evreii, sau presupunea oricum un efort foarte mare pentru a trece aceste probe, pentru că nu toată lumea este la nivel cu toată lumea, da? Nu toată lumea poate fi educată sau nu toți sunt atrași de aceleași științe sau cunoștințe. Ei spun că atâta timp cât începi să te cunoști pe tine, începi să-i cunoști și pe alții. Deci cunoașterea de sine, această știință te ajută și să te cunoști pe tine ca persoană, ducând după aia spre a cunoaște alte persoane, da? Deci ne ajută cu ajutorul numerelor, vom reuși să ne cunoaștem mai bine, să ne recunoaștem poate în acest tipar sau știință, cum vreți să o numiți, pentru că spre deosebire de astrologie, numerele sunt forțate mult mai greu și de stăpânit, sunt vibrații mai înalte, care ne atrag într-un flux energetic și, după cum bine știți, dacă ne împotrivim unui lucru, unei vibrații, pentru că în acest univers este totul despre legea vibrației, ca să zicem așa, eu cred într-o vibrație și bănuiesc că multă lume simte vibrația. Și atunci când te împotrivești, se știe că mai mult vei ajunge la ceea ce ți-e frică, pentru că de ce ți-e frică, cum zice și românul, nu o să scapi. Deci nu te împotrivi universului, legilor universului, pentru că riști să capeți, cum s-ar spune, o boală sau lupta să se piardă, dar nu te împotrivi și, mai bine zis, lasă negativismul și treci la pozitiv. Atâta timp cât ești pozitiv, lucrurile vor merge bine. Fiind întuneric, nu poți să aduci lumina și unde e lumină nu există întuneric, da? Una e pe o parte, alta e acum, e și binele și rău în viață. Numerologia este o știință simbolică, da? Studiază semnificația numerelor văzute ca idei, ca forțe. Fiecare are nivelul de vibrație, cum v-am spus, sau un tip de energie. Orice număr transmite o informație sau ne ajută să avem o cunoaștere mai profundă. De la măsura pantofilor până la numărul de la mașină sau codul de la cumpărături, v-am mai zis asta poate și în alt episod, adică putem găsi numerele care le putem găsi în orice, da? Mai mult s-ar putea afirma că haosul îi se opune, adică numărului. Pentru a putea ordona, clasifica, ierarhiza, se folosește un sistem de notare în școală, un cod numeric personal pe care îl avem cu toții, da? Știu foarte bine. Daul ăsta la mine se repetă, văd că am început să am un tic cu dau. Râs și eu de mine. Există și numerologia spirituală, pentru că și în lumea asta poate ați auzit foarte des că mulți fac yoga, trăiesc spiritual
și prefer poate să nu critic pe altă lume, pentru că toți venim cu cele 5 simțuri pe această lume ca uneltele noastre de creație divină, toți venim cu o divinitate, mă mai repet ca să știe toată lumea, pentru că nu există unul mai slab și unul mai puternic, doar noi vrem să ne clasificăm așa prin cunoașterea noastră sau prin voința noastră, poate și de voința noastră, ce vrem noi de la această viață. Nu mulți sunt interesați, v-am spus, de ce ne aduce viitorul sau care e destinul nostru. Nu mulți sunt interesați de tainele astea. Mulți trăiesc în viața lor, toate vin de la sine, nu stau să se gândească, să filozofeze, să caute, să cerceteze, să se intereseze. Numerologia ne explică și circuitul evoluției spirituale prin cele 9 numere de bază, adică de la 1 la 9 se fac interpretările și spiritualitatea în zilele noastre este considerată de unii drept un salt în abstract din această planetă terestră. Mulți îl consideră un salt în abstract și o trăire în niște idei, concepte și teorii, adică principiile și viziunea holistică asupra unei vieți care nici nu au valoare, dar nu sunt amplificate. Mulți greșesc, aș putea spune, pentru că confundă această stare spirituală cu o evoluție și evoluția e cu fuga de realitate, dar uneori vine cu o fugă de realitate. Episoadele acestea, v-am mai spus și în celălalt episod, trebuie să vină în cantitate mică, cu cât durează mai mult, cu atât poate începe să ne fie și frică, da? Pentru că am mai auzit cazuri de viziuni, de oameni care au trăit trăiri mai, sau cum ați văzut, medici mai paranormal, mai ieșiți din lumea asta abstractă, cum ar crede unii, da? Pentru că pe pământ aici suntem înrădăcinați. Unii au scăpat și de barierele trupului și pot să creeze realitatea în mintea lor. Mai bine zis, în a crea nu este creează, de fapt fug de realitate mai mult cu mintea și se mint în mintea lor, cum ar zice, adică în mintea lor se mint și se bagă într-o cutie sau într-o buclă temporară și stau acolo preferând să fie mai lejer. De multe ori alegem partea cea mai ușoară și nu cea mai potrivită. Așa. Ce pot să vă mai spun despre noi este că acest corp nu este doar fizic, v-am mai zis, nu știu dacă mă repet, iar simt că nu e ok, nu mă simt ok pentru că nu am vizualizări sau lumea intră și iese, sunt un pic descurajată. Da. Și pentru că am început să repet puțin din episodul trecut, pentru că nu știu câtă lume se uită la el și câtă atenție acordăm, pentru că am observat că nu multă lume are răbdare să se uite la ceva care durează foarte mult și de aici am un disconfort de a vorbi în fața dumneavoastră, pentru că văd că nu sunt spectatori. Sufăr să am spectatori pentru că îmi dau mai multă încredere să mă deschid spre dumneavoastră, da? Și daul ăsta și ticurile care le am pentru că simt că poate nu sunt înțeleasă sau nu am sprijinul necesar pentru a mă manifesta. Văd un spectator, bine ai venit și bine ești alături de mine. Sper să vină mai mulți, adică să mă simt mult mai bine în fața dumneavoastră, pentru că aș prefera să am oameni cu care să vorbesc, să facem o numerologie, adică să fie mai familiar, să mă simt și eu mai familiar, pentru că oricum e prima dată când fac asta și încerc să fac ceva și a face ceva în transmisiune directă nu e chiar ușor, de aceea am nevoie de sprijinul dumneavoastră. Nu știu cum să fac să îl capăt.
poate voi învăța. Aș dori să îmi scrieți comentarii, poate să facem o numerologie în direct ca să nu vorbesc aici, mai bine să fiu activă decât să vorbesc din ceea ce spun pe la cursuri profesorii mei sau în cărțile pe care le citesc sau cele care le văd pe internet. Aș dori să am mai mulți oameni lângă mine. Astăzi mi-am propus să vorbesc despre numărul 1 și numărul 2 în numerologie, care poate fi destinul sau data de naștere. Eu prefer să zic destinul, da? Că întotdeauna se calculează destinul, dar pot fi luate și pe părți, pot fi socotite oricum, adică se interpretează în mai multe feluri această numerologie. Ce zice numerologia despre numărul 1? În primul rând, ea ne zice că numărul 1 este făcut să fie lider, dar să nu înțelegeți că e făcut neapărat să fie lider. Este făcut să crească, să devină lider, da? Deci numerologia poate să ne arate ce cale avem de urmat sau ce trebuie să ajungem în viață, care e destinația noastră. De multe ori, mulți au aceeași dată, aceeași zi, aceeași număr, s-au născut la aceeași, dar fiecare are calea lui în viață. Asta ne ajută să o scoatem dintr-o numerologie. Numerologia ne arată calea noastră în viață. De multe ori ne abatem de la calea noastră pentru că mai facem și greșeli în viață și asta ne dovedește că nu suntem pe calea cea dreaptă. Calea cea dreaptă întotdeauna va fi cu sincronicități și cu lucruri care vin una după alta și se ajută între ele, da? Se ajută între ele. Întotdeauna o sincronicitate de cifre sau litere, pentru că numerologia se exprimă și în litere și în cifre, fiecare literă are un număr, cum și numărul are o literă și invers, da? Regula lui 2, care binele și rău sau doi poli diversi. Că ieri am vorbit despre legea numărului 2 în univers, care e foarte mare, 2 e foarte puternic ca există 3 legi ale Universului și am vorbit despre una din ele, adică 2, pentru că am preferat-o foarte mult pentru că e mai complexă. O să vorbim și despre 3, am vorbit puțin în primul episod, dar nu foarte mult. O să putem vorbi și despre 3 odată, dar astăzi mi-am propus să vorbesc despre unul care este liderul, care se vrea ajunge lider, nu neapărat este născut să fie, adică născut lider, da? Dar se poate într-o mulțime de oameni, într-o companie, cam vezi că e făcut să fie lider. El e făcut să fie lider și toți îl vor observa ca lider. El este un exemplu pentru toată lumea. Toată lumea se inspiră din acest unul. Când unul apare undeva, că mă refer mai mult la un job într-o companie mai mare, el se face remarcabil prin felul lui de a fi, de a se îmbrăca, de a se comporta. Este foarte manierat, da? Și foarte bine îmbrăcat, curat, adică se prezintă foarte frumos în societate, de-aia mulți îl iau ca și nu zic idol că e prea mult, dar ca și cum l-ar copia, adică îl copiază, adică vor să-l copieze, ca model, să zic mai bine, model sună mai bine. Un model, un tipar, da, care vrea să fie copiat de alții. Unul îmi pare rău să zic, dar îi stă mai bine singur, la modul că pe plan independent, propriu, se descurcă mult mai bine decât dacă ar fi cu cineva. Nu zic că trebuie să fie singur, cu toate că legea lui 2, care am spus-o ieri în direct, spune că un 1 poate străluci lângă un 2. Da? 1 și 2 se zice că s-ar potrivi, cu toate că trebuie să fie femeia 1 și bărbatul 2. Doar așa se pot potrivi. Dacă este femeia 2 și bărbatul 1, este o distrugere pentru amândoi. Închid un pic.
Mai puțin că m-a luat frig, am emoții. Așa, să vorbim despre unul în continuare. Mi s-a făcut frig. Deci, cum vă spuneam, unul este mai independent, adică este făcut să fie mai independent, să funcționeze mai independent. Nu înțeleg aici de ce îmi zice să distribui și nu merge să distribui. Da, nu înțeleg. Nu, eu dau. Eu dau, nu eu. Așa, sunt aici să vă ajut, să nu credeți că sunt vreo mare ființă care... Nu, sunt un om oarecare, care dăruiesc o floare, da, ajut poate pe cineva să se regăsească în numerologia mea, cu toate că nu văd că am foarte mulți spectatori lângă mine la momentul ăsta. Am transmisiune în direct, dar nu am spectatori. Foarte urât pentru mine, sărmana de mine. Așa. Numărul 1, să revenim la numărul 1, pentru că v-am spus, am o deviație mereu și întotdeauna mă încurc în idei sau nu duc ideile la capăt, de-aia aveam nevoie ca cineva să mă aducă și eu sunt un 1 aici care are nevoie de cineva lângă el ca să îl mai ajute, sau un 2 pentru că mă regăsesc în 2, 2 întotdeauna își caută perechea și este mai afectat emoțional și sentimental. O să vorbim și despre 2, dar să termin prima oară cu 1. V-am spus că mă pierd în idei. Așa, aeriană cum sunt eu, vă spun despre 1. El mereu va acționa, el este 1, este acțiune, în primul rând este acțiune. El întotdeauna va acționa și va lupta pentru acel statut social, deci lui îi place un statut social și este bine să-i placă pentru că trebuie să ajungă în acel statut social în care el chiar se regăsește și mulți îl vor regăsi ca fiind pe locul care trebuie de lider, da? Să nu mă repet mereu. Cu toate că nu sunt perfecte, o să învăț să mă perfecționez. E foarte greu să dai live în direct fără să ai o conversație cu cineva sau cineva să te ajute să relaționeze aici, să comenteze cineva, să, nu știu, să mi se dea sfaturi, să fiu încurajată. Motivația îmi lipsește un pic. Așa, mereu va acționa sau va lua inițiativa unul. El se bazează pe el însuși și nu-i place să fie condus de altcineva, da? Și câteodată refuză să coopereze, adică el este o persoană care mereu se va impune, nu va suporta să trăiască pe un loc mai jos, adică prin puterea lui, a exemplului, nu impunându-se direct, dar poate fi și impunător, adică poate să dea și în latura cealaltă, adică a unui dictator, dacă vrea, adică poate să devină și un dictator, unul, adică fiecare avem extremele noastre, să nu credeți că e o persoană care nu are defecte. Și unul, dacă este o persoană mai arogantă, poate deveni o persoană mai arogantă, mai retrasă, mai izolată, dacă nu îi se oferă ceea ce crede, adică dacă nu este mulțumit, cum nu sunt eu în momentul ăsta, de spectatorii mei care mă lasă să vorbesc aici singură. Dacă nu este acolo unde trebuie pe locul lui, poate să schimbe starea de spirit, pentru că nu se simte motivat și de multe ori se retrage, bate în retragere numărul 1, pentru că el mereu se va impune prin puterea lui, prin puterea exemplului, v-am spus, pentru că are o mare putere, el este imitat, v-am spus, copiat de alții, ca punct de referință pentru alții, aș putea spune. Îi place să fie în centrul atenției, ca un leu, da? Regele junglei, el este primul și cel dintâi, cel mai dotat, cel mai încurajat, cu toate că vine și el cu aceleași 5 simțuri, nu mai mult, dar îl poate dezvolta și pe al 3 și pe al 6-lea, pardon, mă bâlbâi. Așa, e foarte,
v-am spus, îi place să fie în centrul atenției. Este un vânător de locul întâi, aș putea spune, și se compară cu alții, intră chiar în competiție când trebuie sau are nevoie de confirmări, cum o fac eu acum din partea dumneavoastră, dar, dar nimeni nu mă susține. Am nevoie de confirmări din partea altora, da? Unul nu are nevoie de o confirmare. Uneori nu vrea să fie la un nivel mai jos și devine autoritar, v-am spus, sau se ceartă pentru locul care îi se cuvine. Dacă nu reușește pe plan individual, v-am spus, bate în retragere de multe ori. Preferă singurătatea. Are legătură mare și cu mama și cu tatăl, unul din ei, adică se axează pe unul din ei, fie pentru binecuvântare, fie pentru lecții de viață, este foarte atașat de părinți, fie mama ori tatăl, poate și amândoi. Mereu va lupta pentru putere, pentru că este o fire este și răbdătoare și impulsivă, aș putea spune. Are și partea, cu toate că e doar un 1-1, acesta are în el ambele părți, aș putea spune, pentru că avem și rele și bune, cum am spus, răul și binele sau întunericul și lumina mereu va domina orice persoană. Avem toți dualitate sau avem aceleași 5 unelte cu care venim pe acest univers pentru a crea ceva, pentru a lăsa ceva în lume. Toți venim cu o divinitate, toți venim cu o energie, toți venim cu o vibrație. Venim aici, în universul ăsta, ca să creăm ceva, să lăsăm poate ceva în lume. Eu asta am simțit de mică, că trebuie să las ceva în lumea asta, adică vin să fac ceva. Și acum asta încerc să fac ceva în lumea asta mea, adică nu numai în capul meu, vreau să fac ceva, să transmit ceva. Poate nu sunt acum învățată prea mult, dar în timpul sper să dau și mai mult din mine, adică să fiu mai bună decât sunt azi, adică să evoluez cât mai mult, pentru că evoluția înseamnă de fapt destinul care ne-a fost sau destinația, da? Am deviat iarăși de la 1. Cum vă spuneam, este o fire răbdătoare, temperamentală uneori, care trebuie să mai experimenteze și autocontrolul, pentru că uneori pot fi și, v-am spus, aroganți sau impulsivi sau dictatori. Deci nu strică să fie și dictatori, să devină niște șefi foarte dictatori cu noi. El vrea totul deodată, foarte repede, adică vrea să se întâmple totul foarte repede, nu are răbdarea uneori necesară, de aceea trebuie să pună preț, să încerce să aibă răbdare, să nu se mai, adică să se streseze, să zic, poate nu mă exprim corect, adică să încerce să aibă totul foarte repede. Mă regăsesc și eu în asta, vreau totul foarte repede, dar cu muncă se face totul, da? Și trebuie să avem răbdare în viață, pentru că nu din prima primim totul. Totul se face prin muncă și răbdare. Nu se fac lucrurile din doar o încercare. Încet, încet vom reuși. V-am spus, privind timpul, el vrea totul foarte repede, dar este conștient de aceste părți ale lui, adică le conștientizează și asta îi aduce foarte bine, pentru că v-am spus, un 1 nu neapărat e născut să fie lider, dar trebuie să ajungă acolo. Deci destinația unui 1, dacă v-ați făcut numerologia, anul nașterii, ziua nașterii și luna nașterii, toate însumate, adunate, și va da cifra 1, să știți că trebuie să luptați pentru statutul ăsta, sunteți făcuți să luptați pentru un statut, deci întotdeauna veți vrea mai mult, vreți mai mult de la viață, da? Unul nu vrea mai mult și întotdeauna va lupta pentru acel mai mult, nu va fi recunoscător câteodată de ceea ce are, adică întotdeauna va vrea să fie acolo sus, nu se va mulțumi cu un loc jos, el vrea sus.
Și asta este foarte bine pentru că fiecare trebuie să ajungă unde își propune sau unde consideră că își are locul sau talentul. Toți avem, v-am spus, o măreție, toți avem creativitate în noi. Nu există oameni fără skill-uri sau că acum un pic mă uitam aici. O să trec imediat și la numărul 2. Unul de multe ori poate să moștenească ceva din familia lui. Am auzit un unul care mi este prieten și spunea că bunica lui era clar văzătoare sau dădea în cafea. Există tarotul din ziua de astăzi, pentru că am văzut pe YouTube foarte multe domnișoare, doamne care practică tarotul și eu mă inspir din tarot, adică și tarotul, astrologia și numerologia se completează unele pe altele, pentru că în tarot unul este magicianul și se spune că i s-au dat multe instrumente. Nu, toți venim cu cele 5 instrumente, cele 5 simțuri ale noastre pentru a crea aici ceva în acest univers terestru. Dar numerologia, v-am spus, poate fi și spirituală. Deci vorbim despre o numerologie spirituală. Dar cum nu mulți știm ce este spiritual, riscăm să ne pierdem sau să devenim un caz psihiatric sau psihologic. Nu sper pentru nimeni să ajungă acolo, nu doresc nimănui să ajungă acolo. Poate să vă spun un pic despre legea lunii sau să trecem direct la numărul 2, să nu țin nici foarte mult live-ul ca să nu se plictisească lumea, pentru că oricum nimeni nu stă să asculte cât timp stau eu live, cu toate că eu vreau să adaug cât mai mult conținut, pentru că vreau ca fiecare să regăsească în ceea ce zic eu, adică să transmit sau să impun să se găsească în ceea ce mulțumesc că mai vine cineva din când în când pe pagina mea și mai e spectator. Vom vorbi de numărul 2. 2 se identifică prin armonie și cooperare. În primul rând, este un om care are siguranță și oferă siguranță la rândul lui. Este un om cu multă armonie, în căutare de pereche mereu, puțin cam simanticos atunci când vine vorba despre perechea lui, dar este mereu în căutare de iubire, de sentimente, merge foarte mult pe comunicare. 2 ar trebui să stăpânească foarte mult arta conversației, pentru că el cu această arta conversației va fi foarte bine în viață, adică își va regăsi locul peste tot, pentru că ei sunt puțin mai nesiguri când vine vorba despre aspectele emoționale, pot fi chiar și timizi, la fel ca mine. Eu mă regăsesc cu numărul 2, chiar dacă este ascuns în numerologia mea, eu îl văd acolo. Și eu sunt o fire timidă și mi-e greu să mă exprim câteodată sau mă pierd în idei, dar cu siguranță are și doiul puterea să ajungă la acea putere de a comunica. În decursul vieții va stabili multe relații cu oameni care vin în contact cu el, pentru că e un om care știe să se ridice și să se coboare la orice nivel, cum aș spune apa și uleiul. Uleiul va ieși oricând la suprafață, adică va ști să se descurce în această viață. Poate să se și victimizeze sau să joace rolul de victimă pentru a scăpa de niște sarcini. Uneori pot spune că își asumă vina altora pentru a-i salva, da? Se jertfește, așa să zic, pentru alții, pentru a-i salva, face și lucrul acesta. E o persoană foarte darnică, așa cum oferă armonie, oferă și alte lucruri în schimb. Și v-am spus că oamenii cu care vin în contact îl consideră o persoană foarte
bună și le oferă mult ajutor altora, cum v-am spus, chiar cu prețul unui lucru, da? Iar zic, da, o stafiră să fie, este foarte ușor, da, să relaționeze cu oricine, v-am spus. Sau să amelioreze vreo tabără, dacă doi să vină pe postul de mediator undeva unde lumea nu se înțelege, să reconcilieze ceva, adică dacă două tabere se bat, doi este foarte bun să reconcilieze. M-am pierdut, să îi împace, da, să nu mai încerc cu termeni de ăștia, să împace taberele, un bun mediator, da, pentru asta e făcut el, v-am spus, unul și cu doi se împacă foarte bine, se lipesc unul de altul, pot crea o relația poate fi între unul și doi foarte bună, dar cu condiția doi să fie bărbatul, iar unul, invers, unul să fie bărbatul și femeia doi. Este mai sănătos așa. Deci v-am spus, se pricepe foarte bine să împace sau să relaționeze cu oamenii, are o armonie foarte specială lui și este un spirit foarte diplomatic, manierat, capabil chiar de mediere, cum v-am spus, sau uneori își asumă vina renunțând chiar și la el în detrimentul altora. E puțin naiv, v-am spus, lăsându-i pe alții uneori să profite poate un pic de el sau se lasă pe mâna lor condus de alții și nu face bine pentru că el are și intuiție, are și fantezie, are și imaginație, e o fire foarte empatică, doiul, adică are destule calități ca să... E și o persoană hipersenzorială, adică are destule calități ca să simtă lumea, stând în mediul ăsta, el este într-un mediu foarte activ, social, mai mult zic, sau așa, e o persoană plină de imaginație și multe calități foarte bune care îl scoate la suprafață. El, ce mai pot să zic, că are o legătură cu trecutul, agăsându-se de obiceiurile lui de trecut, abieturi fiind ele, sau poate nu niște obiceiuri foarte bune, dar asta nu cred că îi dăunează foarte mult. După cum vă spuneam, este foarte sensibil, adică exagerat uneori de sensibil, ceea ce duce uneori la timiditate, adică le e frică și să vorbească, da? Sau se victimizează pentru a atrage atenția sau a fugi de ceva ce le este dat o sarcină. Deci nu-l răniți pentru că este ușor de rănit, un doi este un sensibil, nu răniți un doi. Pentru că el poate să intre și în defensivă. Cred că până acum v-am spus câte ceva. Voi mai veni și cu mai multe informații, poate azi nu mi-am făcut temele bine și pentru că nu am văzut multă lume online, spectatori, comentarii sau suport din partea dumneavoastră. Îmi pare rău dacă a fost o emisiune mai slabă, un episod mai slab. Am încercat tot posibil, îmi pare rău că n-am putut mai mult. Aș fi sperat să fie mai mulți spectatori lângă mine ca să mă impulsioneze să fiu mai de viață, cu mai multă inspirație, să-mi amintesc mai multe lucruri. Așa am fost puțin mai închisă, mai închisă, nu am dat chiar tot ce aveam în mine. Nu sunt în elementul meu astăzi, care e și aer, și apă, și pământ. Am 3 elemente. Sper că altă dată să vă surprind cu un episod mai bun, pentru că azi n-am fost în forma care mi-am dorit-o. Vă rog să mă scuzați că nu mi-am făcut temele bine sau n-am dat toată energia sau tot ce știu eu, cunoștințele mele, nu le-am împărtășit pe toate cu voi pentru că m-am simțit un pic descurajată.
Vă mulțumesc pentru atenție. Întotdeauna închei pe la minutul 40 pentru a nu a vă ține mult live pentru că nu multă lume are răbdare. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine sau veți vedea acest videoclip pe site-ul meu, pe pagina mea. Vă mulțumesc foarte mult pentru sprijin și sper data viitoare să vă am mai în număr mare. La mulți ani pentru ziua copilului, scuzați-mă că n-am început cu asta și să fie veselie. Vă pup și bine să vă fie!